Revenim în direct, așadar, alături de mine, în studioul nostru, domnul Florin Fluieraș, specialist în evoluția conștiinței, artist, dar și șaman contemporan. Dacă știți ce este acela șaman, o să intrăm oricum în amănunte. Bună seara, bine ați venit! Bună seara. Aici, alături de mine, domnul Florin Fluieraș, un șaman, așadar, în carne și oase. Alături de domnul Florin Fluieraș, în studioul nostru, domnul Ion Dumitrescu, specialist și critic al fenomenului 2012. Poate mulți ați văzut filmul, mulți ați auzit că în 2012 vine sfârșitul lumii. O să vedeți dacă așa stau lucrurile sau nu. De asemenea, și domnul Ion Dumitrescu este artist contemporan. Bună seara, bine ați venit! Bună seara! Participă de asemenea la emisiunea noastră în premieră pe țară o ființă hipersensibilă, și ea un artist contemporan, un fost, să intrăm în amănunte împreună cu invitații noștri, un fost copil de Indigo și acum încă adult. Va trebui să detaliem aici. Da, să detaliem asta ca să înțelegeți. Așa arată acum un adult, să zicem așa, de Indigo, între ghilimele, Iuliana Stoienescu, ființă hipersensibilă, așadar, bună seara, bine ați venit! Și o vedeți, are niște ochi speciali, oricum, Iuliana, invitata noastră. Acum haideți să intrăm repede în subiect pentru telespectatorii noștri. Se scufundă pământul, vine sfârșitul lumii, cât mai avem de trăit? Înainte de a începe discuția asta, e vorba despre sfârșitul acestei lumi. Cum de fapt o să vină sfârșitul lumii, nu cred că o să vină cu meteorit sau cu vulcan care erup sau cu lucruri de genul ăsta. Sfârșitul lumii deja se întâmplă, deja trăim apocalipsa. Dacă fiecare dintre dumneavoastră se calmează, întoarce un pic privirea de la televizor și iese din hipnoza pe care televizorul o produce tot timpul, poate să simtă, poate să se conecteze că astăzi este o zi specială, poate să se conecteze și să simtă că ceva se schimbă, ceva dramatic se schimbă în lume și în univers. Aș dori în felul ăsta să fac un apel ca toată lumea să rămână în fața televizoarelor și în fața internetului permanent, să nu ne mai dezlipim. Pentru că suntem la 20 de ani de la Revoluție și Revoluția se întâmplă. Există o revoluție a conștiinței, se întâmplă acum. Putem să zicem, putem să facem un fel de reproducere a Revoluției? Încă nu. Eu zic că putem să zicem că am învins, fraților! Frați români, am învins! Am învins! După 20 de ani. Am învins! Am învins după 20 de ani! Am învins! Am învins! Pentru că România este o țară binecuvântată. Aici se va întâmpla... Polimagnetici se vor datorită schimba. schimbării polilor magnetice... Și asta când se întâmplă? Chiar pe 21 decembrie 2012? Aici există E un anumite proces controverse. subtil. Spre deosebire de anul 2000 sau de data asta, lucrurile stau cu totul altfel. Pentru că există o groază de date științifice, de religii și de oameni care au prezis lucrurile Ce acestea se întâmplă cu Iuliana? Da? Doar vreau să o controlez un pic, pentru că e foarte important. Ea are capacitatea... Să ne explicați dacă ocazia. Da. Bun, atunci Iuliana a ales să comunice într-un alt limbaj, pentru că ea are capacitatea asta. N-a fost exploatată când era copil. Ea avea o sensibilitate exacerbată. Doar că în timp, nefiind exploatată când era copil, a ajuns acum un adult cu potențial de a fi Indigo. Există doar un potențial prin această hipersensibilitate pe care noi am preferat să o numim așa pentru a evita, s-ar putea ca unii dintre noastre să știe și să cunoască bine zona asta a copiilor de cristal. Ce se întâmplă? Fiecare dintre noi are alternativa să asculte de limbajul imaginilor, de limbajul cuvintelor, de limbajul verbal, sau să se conecteze la un limbaj al afectivității, al iubirii. Iuliana a ales, spre deosebire de majoritatea dintre noi, limbajul iubirii. Da. Și în felul acesta, eu ce am observat? Că de fiecare dată când vorbeam despre 2012 sau când făceam o dezbatere cu Ion în spații mai reduse despre 2012, ea simțea ceva și avea o reacție. O reacție. De multe ori plângea, de multe ori intuia ceva. Și spunea un cuvânt pe care ea nu avea cum să-l cunoască. De exemplu, a spus la un moment dat Nibiru. Nibiru. Foarte ciudat. Amănuntul în care insistau, ce e interesant la toată chestia asta cu sumerienii, e că ei spun că mai există o a 10-a planetă care are o traiectorie eliptică foarte, foarte mare și care, interesant, va ajunge înapoi aici, în preajma Pământului, foarte aproape de Pământ, în 2012, 21 a 12-a, 21 a 12. 11 și 11. S-ar putea pentru unii 21 a 12-a 2012 să nu semne nimic. S-ar putea ca ei să treacă în noua lume fără să-și dea seama. Asta pentru că au fost pregătiți deja. Asta pentru că percepția lor a fost antrenată cu noile condiții. Noile condiții în care noi trebuie să schimbăm.
Unde sunt camerele? Trebuie să ne schimbăm percepția, trebuie să ne schimbăm atitudinea față de realitate. Tot timpul când vă uitați la televizor să fiți conștienți că este un obiect, să fiți prieteni cu televizorul. Pentru că în momentul, chiar să facem un mic exercițiu de împrietenire cu Putem să facem un televizorul. exercițiu, domnul Diaconescu. Ok, curios, da, deci să vă vedem. rog frumos să apropiați presupune camera și să-mi arătați palma și vă rog frumos Nu mă cei de gândeam chiar de la să mă apropii de televizor camera asta. Vreau să mă să apropii de atingeți, să atingeți Să atingeți Ce să atingă? Ecranul? Ei sau trebuie ce? să atingă ecranul, să televizorul. puneți mâna pe televizor, Să să dați simțiți că drumul este la un această- obiect și că suntem toți conectați. Suntem toți conectați acum. Și la ce ajută conectarea? Pentru că trebuie să facem diferența între realitatea fizică și realitatea mediată. Din păcate, la televizor avem acces doar la realitatea mediată. Noi aici în studio suntem conectați fizic, ne vedem, ne simțim. Sunt multe lucruri care contribuie la această experiență fizică directă. Din păcate, la televizor nu putem decât să vedem și să ne, în imaginarul nostru, să ne redăm Este cumva... științific, este dovedit științific că privind la televizor, adică omul merge la servici, este obosit, lucrează cumva ca sclavi a unui sistem autoritar, aproape polițienesc deja, vine acasă și ce face? Dă drumul la televizor și intră undele creierului intră într-o stare modificată de conștiință. Și la, Timpul se accelerează foarte, foarte puternic. Asta au prezis și maiașii prin calendarul lor, care se termină Asta în e 21 simptomul, decembrie accelerarea. 2012. O să accelereze tot mai mult, tot mai mult. O să Domnul Dan simțiți și Diaconescu, dumneavoastră. simțiți o accelerare? Simțiți că se timpului. presează timpul? Că Simțiți timpul că... trece mai repede, da. Da. Asta e Simțiți cer, cumva? Da. Și aici Aveți aveți, vreo- cred că Toată tot, lumea simte, da. Și aici Chiar și aveți aici tot mai în emisiune, da. da, aveți tot mai Timpul mulți ne invitați, presează, tot mai da. mulți. Timpul vă presează permanent. Eu am auzit de curând o teorie, iarăși, e o teorie conform căreia noi încă numim, să zicem, notăm 24 de ore, dar de fapt au trecut doar vreo 6-7 ore. Da. E ca și cum noi încă funcționăm într-un sistem temporal care nu mai e adecvat cu realitatea. E foarte ciudat. Teoria asta e legată de o creștere a pulsației Pământului. O accelerare cumva și Pământul are ritmul lui, are unda lui. Asta crește. Bun. Haideți ca să înțeleagă oamenii. Dumneavoastră faceți un fel de, ca și artiști, faceți un fel de spectacol, să zicem așa, din teoriile dumneavoastră. Aici sunt lucruri importante. Deci noi ce vorbim aici, noi avem discuția asta și cercetarea asta, o facem într-adevăr, am început ca proiect artistic. Dar totul e un spectacol, pentru că totul e un spectacol, noi vrem să ne asumăm lucrul ăsta conștient. Da, observ. Adică, Conștient, că tot timpul oricum în media, adică campania electorală e un spectacol. Au consilieri de imagini, toți candidații au consilieri de imagini, totul e un spectacol. Și atunci de ce să nu, dacă în momentul ăsta îți asumi onest și sincer că tot ce e la televiziune e spectacol, atunci lucrurile astea Gândiți-vă poți doar să cum se aduci și prezintă lucruri politicienii, de ce conținut. regie au ei în spate. E o regie a unui spectacol, nu? Pentru că spectacolul face parte din viața noastră de zi cu zi, că suntem permanent regizați și manipulați și percepția mai ales în reprezentare aici, la televizor, asta lucrează cel mai tare. Adică aici se manipulează cel mai mult și suntem obișnuiți să lucrăm în spectacol. Și șamanismul ce înseamnă? A fi Șamanism. șaman, iată, domnul Florin Fluieraș. Poate să... Da. Șamanismul înseamnă șamanism contemporan, A fi șaman, am scris deci acolo. dumneavoastră Șamanism sunteți primul contemporan, șaman la televizor. înseamnă să lucrezi cu știrile, cu stările modificate de conștiință, cu conștiința. Eu nu sunt chiar un șaman, adică eu lucrez mai mult cu Twitter, de acolo văd cum se modifică conștiința. Acolo pe internet. percep. Da, Twitter Da. fiind o rețea socială virtuală. Dar în schimb mai lucrez, mai practic și anumite tehnici de meditație sau de modificare a percepției. Chiar și acum pot doar, nu știu, eventual prin unele schimbări dacă sunteți atenți în ochii mei, în momentul ăsta, prin unele schimbări, în același timp să nu fiți focusați, concentrați în ochii mei. Puteți să lăsați... Uite-te la o cameră specială. Da, camera... Să lăsați... Acolo, Aici, uite acolo. acolo. Uite. Să lăsați percepția să fie difuză. Televizorul este doar unul dintre obiectele care apar în câmpul percepției. Să vedeți și lucrurile din jurul televizorului. Iar pe televizor, gesturile mele să nu le interpretați, să nu încercați să înțelegeți ce înseamnă ceea ce fac eu acum. Într-adevăr, aici există tot felul de Un fel de aparat pantomimă, tehnic și de aparatură care cumva bruiază anumite unde.
Uite, Iuliana Da, Iuliana. vă ajută. Să explicați în timpul ăsta, domnul Dumitrescu, ce înseamnă copil de Indigo. Bun, și timpul ne presează, timpul se scurge mai repede decât ne dorim noi. Da. Ce ar mai trebui să știe telespectatorii noștri? O să continuăm și cu alte episoade, că mai sunt 3 ani totuși, mai avem de 3 ani cel puțin, da? Până în Da, 2012. sunt 3 ani foarte importanți. Da. Nu sunt 3 ani ca oricare. Mai ales că dacă timpul se deaccelerează, acești 3 ani o să pară ca 6 luni. În primul rând, telespectatorii trebuie să devină conștienți că fiecare gest pe care îl fac alimentează această apocalipsă. Și toate graficele merg în sus. Dacă Da, vedeți mai multe reprezentări ale, să zicem, consumului, ale consumului de droguri, dacă vă imaginați că în momentul ăsta, față de antichitate, pentru că umanitatea de la început a încercat tot felul de plante psihotropice, umanitatea de la început a încercat tot felul de droguri să-și depășească condiția. Ce înseamnă drogul? De ce? Pentru că maiașii, de exemplu, după niște cercetări amănunțite, s-au găsit urme de ciuperci magice, vestitele magic mushrooms, cu care, de fapt, ei, toate calculele pe care le făceau, erau sub influența acestor ciuperci magice. Aproape toate Bine, dar asta s-a religiile... consumat în 70, în anii 70 în America, acum am trecut în post-halucinogenică era. Mulțumim mult pentru prezență, a fost, iată, un act artistic plin de neprevăzut și oricum inedit pentru telespectatorii noștri. O să vedem ce se va mai întâmpla în 21 decembrie 2012, dacă se sfârșește lumea sau nu. Cert este că acum 20 de ani, fix acum, la această oră, în 21 decembrie 2009, aveau loc următoarele evenimente. Întâi o să vedeți pe Nicolae Ceaușescu vorbind despre ceea ce s-ar fi petrecut la Timișoara în viziunea domniei sale până la acel moment și apoi ultimul meeting pe care Nicolae Ceaușescu l-a făcut în 21 decembrie aici în București. Iar imediat după aceea o să reconstituim faptele chiar cu protagoniștii, cu eroii de atunci.